Doamne, ce idiotă! Striga mama cu tot glasul. Așa de proaste mai trebuie căutate. Se zbătea dintr-o parte în alta. Dar eu nu sunt vinovată că... Ștergea lacrimile Irina. Cu atât mai mult că pe Anatolie încă îl iubeam. Închideți gura! O lovi cu prosopul Galina Semionovna. Să pierzi un astfel de logodnic, trebuie să fii o găină fără minte. Nu se putea liniști. Mamă, ce să fac acum? Striga din nou fiica. Au refuzat să facă avort. Ce legătură am eu cu asta? Galina Semionovna se pregătea din nou să o lovească. Irina își acoperi fața cu mâinile. Mama era înfuriată. Era capabilă de multe. Așadar, Irina se pregătea să se căsătorească cu un tânăr promițător. Mama a depus foarte mult efort pentru a-i face cunoștință. Cine ar avea nevoie de o proastă neînvățată? Cum a crescut fiica ei Irina? Deși Galina Semionovna nu era foarte dornică să investească bani în fiica ei. În opinia ei, o școală de croitorie era suficientă. Cu atât mai mult că în mâinile ei era cel mai important atu. Galia a născut o fetiță de la un bărbat foarte frumos. În ochii Irinei, pasiunea ardea. A crescut o fată frumoasă. Pe asta s-au făcut toate pariurile. Nu doar că la 17 ani Irina s-a legat de un bărbat de 35 de ani. Galina Semionovna a avut dificultăți să o despartă de el. Irina a fost pe punctul de a fugi de acasă cu iubitul ei. Vladimir era gata să-și părăsească familia pentru fată. Slavă Domnului, Irina a avut minte să asculte de mama ei, care i-a amenințat că nu o va mai primi niciodată înapoi. Acest lucru a funcționat întotdeauna ca prin minune. Dar, după 1 an și jumătate, a venit o altă nenorocire. De undeva, Irina l-a descoperit pe Anatolie. Băiatul era tractorist, dar un tip îndrăzneț. În general, Irina îi lipsea exact tipul de minte de care avea nevoie. Era și ea o fire impulsivă, așa că romantismul și pasiunile tinerilor erau atât de intense încât nimeni nu ar fi crezut că nu se va întâmpla nimic. Dacă mai aud că te-ai dus la el, îți voi smulge toate părul. Amenința Galina Semionovna. Ei, ai cerut-o pe asta. Flutura ia mâinile. Dar Irina nu îi dădea atenție cuvintele. Era îndrăgostită și îi plăcea mai mult să aibă aventuri cu tineri decât cu bărbați maturi. Mama a început să tragă semnale de alarmă în toate instanțele. Ultimele au fost bârfitoarele prietene și câțiva dintre rude. Galina Semionovna nu se deosebea prea mult prin educație sau dorința de a-și schimba viața. Era mulțumită de tot. Femeia se considera înțeleaptă și rațională, deși nici ea nu putea explica cum o persoană atât de prudentă a putut trăi doar 5 luni cu soțul ei. De fapt, cea mai mare dorință a Galinei era să o mărite pe Irina cât mai repede, ca să poată respira în liniște. Mama avea un sentiment prost că fiica ei va mai face prostii, iar acest sentiment s-a confirmat. Adevărul este că nu a fost deloc la momentul potrivit. Să facem câțiva pași înapoi. Galina Semionovna a reușit, prin intermediul unor cunoștințe, să afle că există un tânăr care arată bine și care avea părinți cu bani. S-a agățat de această femeie ca de ultima salvare din viața ei. A găsit un logodnic de invidiat, a aflat totul despre el, perspectivele i-au plăcut foarte mult. Conform zvonurilor, nu avea prietenă. Dima era educat, tocmai terminase institutul, în plus, își respecta părinții și îi asculta. Aici Galina Semionovna a realizat că toată viața a adorat zei greșiți. Educația și statutul s-au dovedit a fi mai importante decât limba ei. Dar femeia putea să se descurce din orice situație. Nu i-a fost ușor să ajungă la oameni de vază. Din nou, zvonurile despre Irina, pe care le-a răspândit, i-au jucat în favoare. Trebuie spus că Irina învăța la cursuri de zi. Mama planificase. Cine are nevoie de o croitoreasă, cu atât mai mult că sunt intelectuali? A început negocierea. De fapt, tinerii nici măcar nu se cunoșteau. Galina Semionovna a depus eforturi uriașe pentru a-și lăuda fiica astfel încât Dima să se intereseze de ea. De ce, mătușa Dusia? A spus că vorbesc liber limba italiană. Irina a venit acasă într-o furie. Ce? Ai înnebunit complet. Închideți gura, a ordonat mama cu o voce autoritară. Începând de astăzi, vei face ceea ce-ți spun eu, altfel. A fluturat cu pumnul, ceea ce însemna că Irina va fi dată afară din casă. Aceasta a mormăit și a plecat în camera ei. Dar aceasta a fost doar începutul noii ei imagini. Fata a trebuit să învețe câteva fraze în italiană. Dar mama parcă înnebunise. Imaginația ei s-a dezlănțuit atât de mult încât Irina a fost pe punctul de a pleca de acasă. Ce designer! Țipa fiica. Eu sunt croitoreasă.
Ce practică în Italia? Îți dai seama ce spui? Așadar, la final a ieșit următoarea situație. Irina, cu o mână tremurândă, ținea caietul îngălbenit în care era scrisă biografia ei. Irina, fiica nelegitimă a unui cunoscut designer italian, a citit prima frază. Are o legătură directă cu marele neam italian. A studiat mai întâi la colegiu, apoi a intrat la institut. A fost de 2 ori în stagiu la Paris și Milano. Vorbește fluent italiană și franceză. Irina s-a palidit. În acel moment, aproape că a leșinat. Mama a șocat-o pur și simplu. Fata a băut apă rece, pentru că într-o clipă aproape că și-a pierdut vocea. Este moștenitoarea unei vile din Italia și a unei crame de la străbunicul ei, a continuat fiica. Duce un stil de viață sănătos, călătorește mult, adoră să joace șah. Ce? A strigat Irina. Ce șah? Eu nici măcar nu pot să mulțesc în minte. Se înfuria ea. Citește literatură italiană în original, compune poezii și iubește câinii. Irina a căzut pe scaun. Nu a reușit să termine de citit. Galina Semionovna, mulțumită, își freca mâinile. Și mai joci la pian, călărești și... Nu a terminat, deoarece fiica a leșinat. Ce slabă nervoasă! A dus-o mama pe Irina în pat. Proastă! Eu îi construiesc astfel de perspective, iar ea... Fata a suspinat și a deschis ochii. Salvați-mă de acest demon! Vă rog, trimiteți-mă la tatăl meu. Mai bine aș trăi cu el în Italia decât cu o mamă nebună. Taci! A înjurat Galina Semionovna, dar Irina a căzut din nou în neant. Mama a adus gheață din frigider și a pus-o pe cap. Nu se gândea să renunțe. Seara, Galina Semionovna se plimba cu importanță prin bucătărie. Irina stătea la masă, se uita la numeroasele farfurii și ustensile de bucătărie. Așadar, să începem, a ordonat mama și s-a uitat la o imagine de pe internet cu un titlu promițător etichetă. Furculița pentru stridii, ca un comandant, a declarat ea. Ce? S-a înecat Irina. Cine sunt aceștia? A făcut ochii mari la mama. Broaște, nu-i așa? Ce proastă! A înjurat aceasta. Ești Senorina. Obieciuiește-te, altfel vei merge să lucrezi ca menajeră. M-ai înțeles? Da, Senora, a spus Irina cu ironie. Hai cu paharele, e mult mai interesant. Galina Semionovna a răsturnat toată biblioteca de copii pentru a găsi măcar câteva informații. Nu folosea smartphone-ul, iar din principiu avea un telefon cu butoane. După o săptămână de învățare, Galina Semionovna a crezut că au avansat deja mult. Irina a învățat salutul și rămas bun în italiană, putea să spună cum o cheamă și să întrebe ce mai face. Ei bine, iată, ți-am spus că vorbești liber italiană. Mama se bucura de succesul ei. Și ce? Îmi place chiar. Se învârtea fiica în fața oglinzii. Chiar și Anatolie m-a lăudat. Din nou cu vechile obiceiuri. S-a enervat mama, ca numele acestui idiot să nu mai fie pronunțat în casa mea. Oi, i-a arătat Irina mamei limba, tu m-ai născut de la un bărbat căsătorit. Conform cuvintelor tale, tatăl meu designer te-a sedus, așa că nu mai încerca să te faci că ești o mielușea nevinovată. Idiotă! Taci! Galina Semionovna nu mai avea răbdare cu ea. Cum poți fi atât de proastă? Dacă te-aș fi luat, din păcate, mai bine ar fi fost genele tatălui să fie mai puternice, a închis fiica ușa dulapului. Atunci aș fi trăit acum în Italia, a suspinat ea visătoare. Nu mă mai deranja cu prostiile tale. A sărit mama la ea. Nu mai sufere aiurea și ajută-mă să-mi inventez tatăl tău. S-a gândit. Intră în balalaica ta și vezi cum se numesc cei mai cunoscuți designeri italieni. Irina a scos din buzunar smartphone-ul, a început să caute ceva pe Google. Mulțumită, a zâmbit, pentru că i-au plăcut aceste perspective. Ei bine, uite, Prada, Armani, Valentino, Gucci, Versace. Irina a dat ochii peste cap de plăcere. Vreau să fiu Irina Armani. Ce prostie! Nu ai deloc gust, a spus mama cu un ton moralizator. Definitiv doar Valentino. Uf! O nume ciudat. Nu-mi place Irina Valentino, a mormăit fiica. Și vom transforma numele lui în patronimul tău. Începând de astăzi, vei fi Irina Valentinovna, a declarat mama cu mândrie. Și cum îți imaginezi asta? Eu în pașaport sunt Irina Genovna, ce nu-i în regulă? Oi, Doamne, Genadievna! Uf, nici nu m-am mintit de tatăl tău, căci acum mă va lua greața. Am spus, vei fi Valentinovna,
Așa că așa va fi, a spus Galina Semionovna, sprijinindu-se cu fermitate pe șolduri. Așa a devenit Irina o jumătate de italiană. Dar ceea ce era în familia lor nu însemna nimic. Principalul era ca Dima și părinții lui să afle cine este logodnica lui. Și aici Galina Semionovna a trecut la un nou nivel. A început să meargă pe străzi cu spatele drept. La muncă a încetat să înjure, mânca exclusiv cu furculița și cuțitul. Colegii ei de la întreprindere râdeau de ea, nu cum te pregătești să joci în filme. Pentru cei mai puțin inteligenți explic doar o dată. A ridicat cu aroganță capul doamna. Valentino a apărut. Vrea să-și recunoască fiica. Ce Valentino? Din uimire, femeile și-au deschis gura. Galina, ai înnebunit complet? Doamne, dă-mi răbdare să nu înnebunesc cu aceste femei proaste. A ridicat ea mâinile spre cer. Ce? Nu ați auzit de cunoscutul designer italian? El ocupă primul loc în clasament. Numele lui este Valentino. Și ce? A scărpinat o femeie pe cap. Ce legătură are acest Valentino cu tine? Ce proastă! Galina Semionovna nu a mai rezistat. Acesta este tatăl Irinei. S-a întors și s-a așezat pe linia pe care au trecut conservele cu mazăre verde. Ce treabă! Șopteau femeile în timpul pauzelor. De unde a găsit Galina acest italian? Și spunea că l-a iubit pe Ghenadie ei. După 3 zile, Galina Semionovna mergea acasă cu un pas încrezător. Din poartă a ieșit brusc o vecină. Galia, stai puțin. S-a apucat de inimă, pentru că a ars toată ziua de curiozitate. Spune-mi, ce e cu prostiile astea? S-a uitat la femeie. Ce prostii? A ghicit aceasta despre ce este vorba și acest lucru i-a încălzit imediat inima. Se zvonește că Irina nu este fiica lui Ghenadie, a spus bătrâna Dusia. De ce eu nu sunt la curent? Oi, bătrână Dusia, da, s-a înroșit Galina Semionovna. Îți amintești, acum aproape 20 de ani am fost la Gelendzic timp de 3 zile. Ghenadie atunci a fost bolnav cu febră și zăcea, iar eu am plecat singură la mare. Ei bine, bătrâna Dusia nu-și amintea, dar ce contează? Ei bine, ce? Galia, nu mă mai ține în suspans, aproape că am murit astăzi. Am fost la magazin și acolo se vorbește așa. Ei bine, în general, mă întorc, iar el este acolo. Valentino! Galina Semionovna a închis ochii de plăcere. Mâinile ei s-au încrucișat pe piept. Ei bine, am păcătuit, bătrână Dusia. Dar nu regret deloc. Ce bărbat! De aceea m-am despărțit de Ghenadie. Până acum, în inima mea este doar Valentino. Dar de ce nu te-a luat cu el în Italia? Vecina era mai pragmatică, ea s-ar fi dus acolo cu siguranță. Galina Semionovna s-a palidit. Femeia a înțeles că a căzut în capcană. Ei bine, cum așa? I-a venit în minte. Bătrână Dusia, dar ce faci? Tu nu urmărești deloc știrile. A început Marea Revoluție Italiană, țara a fost închisă, iar abia recent au fost permise turiștilor să vină. Așa că Valentino a găsit-o pe Irina, fiica lui. Ce tare! A deschis gura de uimire bătrâna Rot. Ei bine, Galina, ce dragoste! Își ștergea lacrimile. Da, a șuierat și vecina. Așa voi muri, păstrându-mi fidelitatea italianului meu. Galina Semionovna a pășit triumfător spre casă. Îi plăcea nebunește toată această poveste. Acum era o adevărată vedetă. Între timp, Irina se bucura de viață. Nu intenționa să-l părăsească pe Anatolie. Se aflau pe fân, dăruindu-se pasiunii. Ir, ce se zvonește că mama te-a născut de la un italian? A întrebat timid băiatul. E adevărat? Da, a declarat ea cu mândrie, tatăl meu, cunoscutul designer italian Valentino. Ai auzit vreodată de așa ceva? Nu, a recunoscut el sincer. Dar unde l-a găsit mama ta? Mai mult l-a interesat această întrebare. Cu mulți ani în urmă, a suspinat fata, Valentino a venit la Gelendzic, a avut un show acolo. După o zi grea de muncă, a mers să înoate în mare, iar pe mal era mama mea, iar el s-a îndrăgostit de ea din prima clipă. Și cum și-au dat seama? Anatolie nu era atât de prost pe cât credea Irina despre el. El nu știa nici măcar un cuvânt în rusă. Pentru dragoste nu sunt necesare cuvinte, a spus Irina, ca o doamnă de societate. O privire este suficientă. Ei bine, și ce s-a întâmplat apoi? Nu se liniștea Anatolie. De ce nu te-a luat mama ta cu el? Tatăl lui Valentino era prinț moștenitor al Italiei, așa că nu i s-a permis să se căsătorească cu o țărancă rusă. Irina a crescut miza.
Îi plăcea ideea că în venele ei curge sânge regal. Fata s-a distanțat de băiat. Trebuie să-i mulțumești lui Dumnezeu că am observat vreodată de tine, i-a spus ea serios. Înțelegi, ce descendență nobilă am. Da, s-a scărpinat tractoristul pe cap. Înseamnă că acum nu te vei căsători cu mine? A ținut respirația. Ei bine, nu știu, s-a ridicat Irina și a început să-și scuture rochia. Totul depinde de tatăl meu. Dacă îmi va permite, atunci da, ne vom căsători, iar dacă nu, înseamnă că mă va lua în Italia. Anatolie a dus-o pe iubita sa acasă cu bicicleta. Irina nu voia să se despartă de el. Dar dacă cu Diman nu le va merge, atunci, pentru orice eventualitate, îi va rămâne Anatolie. Fata a intrat în casă. Mama ei s-a apropiat imediat de ea. Era toată plină de fericire. Te-au interesat, a spus ea misterios. Astăzi mi-au spus că părinții lui Dima întrebau despre tine. Da, Irina și-a îndreptat spatele. Ei bine, spune-le că mă voi gândi. Și-a corectat decolteul și s-a îndreptat cu un pas important spre camera ei. Galina Semionovna era foarte mândră de ea. Practic, a câștigat singură această bătălie. Să joci un astfel de spectacol putea doar o persoană foarte inteligentă. Iar eu mă temeam că nu mă voi descurca fără geografie și istorie. A râs ea. Oamenii noștri sunt gata să creadă orice. Important este să vorbești convingător. Cu fiecare zi, atmosfera se încingea din ce în ce mai mult. Pe de altă parte, tot mai des se trimiteau semnale. Dima dorea să-și manifeste inițiativa. Nu doar că dădea de înțeles, ci deja vorbea deschis părinților săi că vrea să o cunoască pe Irina. Această necunoscută îl înnebunea. Să se înrudească cu însuși Valentino. Mama băiatului se fâlfâia cu evantaiul. Tocmai aflase că Irina este fiica lui nelegitimă. Da, nu-mi pasă că s-a născut ilegal. Totuși, Valentino este tatăl ei. Doamne! Ce noroc! Se spune că este o copie fidelă a tatălui ei. Pur și simplu dublura lui. Și eu am auzit că Irina seamănă cu designerul. S-a amestecat în discuție Andrei Antonovici. Voi spune așa, dacă va avea bunăvoința să se căsătorească cu Dima nostru, atunci vom deveni nași cu Valentino. Doamne, acesta este un succes amețitor. Mama, tata, vă rog, organizați-ne o întâlnire. O vreau, se agita tânărul. Sunt gata să mă căsătoresc chiar mâine. A sosit ziua, iar Galina Semionovna a fost distrată. A sunat un număr necunoscut. Femeia venise deja de la muncă. Da, a răspuns ea, ca o persoană importantă. Vă ascult. Nu și-a îndulcit vocea pentru a-și arăta importanța. Mama lui Dima, s-a gândit Galina Semionovna. Scuzați-mă, dar nu cunosc niciun Dima, probabil ați greșit numărul. Voia să închidă telefonul cu un gest de superioritate. Așteptați. A reușit să o oprească Alia Vasilievna. Galina Semionovna, am dorit să vă invităm la o cină împreună cu fiica dumneavoastră. Ei bine, nu știu. Sunt foarte ocupată, am un program strâns. Mama Irinei își umflase prețul. Mă voi gândi, hai să vă sun mâine. Fiica mea a venit recent din Italia, trebuie să ne ocupăm de câteva lucruri. Din Italia? A întrebat vocea de la celălalt capăt. Da, desigur, vă rog, nu ne refuzați. Promit că masa noastră va fi numai puțin bună decât cea italiană. Din fericire, Galina Semionovna nu avea limite. A sunat-o pe fiica ei. Irina se plimba cu Anatolie pe tractor în acel moment. Doamne, a înjurat aceasta, oprește-te, că mă va mânca acum. A sărit de pe tractor. Da, mamă, a spus ea cu încredere, te ascult, ce dorești? Nu fi sarcastică, a înjurat Galina Semionovna, vreau să te bucur. Au mușcat. Așteaptă să stabilesc o zi pentru cină. Da, sunt gata pentru orice. Dar unde ești? Ceva a început să suspecteze mama. Așa că vino repede acasă, trebuie să ne alegem o ținută. Irina l-a sărutat pasional pe băiat și a alergat în direcția drumului. Mama începuse să suspecteze ceva în ultima vreme, așa că ar fi mai bine să nu întârzie. Dumnezeule, ce plictiseală! Răsfoia Galina Semionovna ținutele fiicei ei. Poți merge la o recepție în asta? A arătat o fustă de 20 de centimetri lungime. Ce? Asta în loc de chiloți. A aruncat cu furie acea piesă de îmbrăcăminte la modă. Nimic nu e bun, se enerva Galina Semionovna. Noi oricum nu avem bani. Iar tu i-ai cheltuit pe prostii. A strâns toate lucrurile fiicei într-un sac. O voi arunca pe toate. Ai înnebunit.
S-a năpustit Irina asupra ei. Dă-n înapoi. A început să tragă de pachet, pe care mama nu-l dădea. Atunci nu mă voi duce la niciun Dima totul. Lasă-mă în pace. Și voi spune tuturor că tu ai inventat totul. Tatăl meu este Ghenadie, nu acest italian. Închideți gura. A ordonat mama, dar totuși i-a dat înapoi lucrurile fiicei. Așa că a deschis vechiul ei cufăr. Irina și-a închis nasul de mirosul de tămâie. Aproape că a vomat, a ieșit în partea cealaltă. Cred că asta va merge, a auzit vocea mamei. El este designer, așa că să aibă și ea o ciudățenie. Galina Semionovna a adus ceva în bucătărie, iar Irina a făcut o grimasă. Nu și-ar fi putut imagina niciodată cum se vor termina căutările mamei. Ce este asta? S-a palidit văzând o rochie veche de crempelin a bunicii ei. O vei purta, a spus mama rece, iar rochia era până la genunchi și florile de pe ea erau atât de stridente. Ai înnebunit complet, a strigat Irina. Nu voi purta asta, nici nu visa. La ora 8, oaspeții erau la ușă. Irina era toată roșie de furie, tot timpul își ajusta rochia bunicii. Ochii mamei lui Dima s-au lărgit de uimire într-o clipă. Cum vi se pare rochia fiicei mele? Zâmbea Galina Semionovna cu mândrie. Valentino i-a trimis-o de mult, dar Irina o adoră și acum. A fost recunoscută ca fiind cea mai frumoasă la una dintre prezentările sale. Da, a pipăit Alia Vasilievna, materialul este atât de dens, iar eu credeam că italienii preferă materialele ușoare. Oh, este un material foarte scump, i-a șoptit oaspetele la ureche. Vă voi spune sincer, am fost rugată de multe ori să-l vând. O persoană pricepută mi-a spus că pentru acest raritate aș putea câștiga milioane, dar eu nu-l voi vinde niciodată. Este amintirea tatălui iubit al fiicei mele. Dacă ați ști cât de mult o iubește pe Valentino. S-a emoționat ea. Femeia aproape că a început să creadă în propria ei poveste. Seara a fost splendidă. Galina Semionovna a vorbit tot timpul despre Italia. Își amintea totul. Ce biserică frumoasă au la San Lucrezia, inventa ea pe loc. Valentino ne-a trimis fotografii în care se plimbă prin grădină. Vă voi dezvălui un secret. Valentino a cerut ca data viitoare Irina să mă ia cu ea. A divorțat de soția lui de mult, nu poate să mă uite, iar eu nu-l pot uita nici eu. Se pot uita oare la momentele de fericire pe care le-am petrecut împreună? Da, Italia este o țară de basm, a suspinat Andrei Antonovici. Ce să mai spunem despre bucătăria lor? Da, ador mâncarea lor. Napoleon. A închis Galina Semionovna ochii de plăcere. Napoleon este francez, s-a înroșit Dima. Dar ce ne pasă? Am auzit că Napoleon, de fapt, era și el de sânge italian, jongla ușor cu cuvintele oaspete. Nu mă amintesc în ce provincie s-a născut, dar se spune că neamul lui își are originea de la del. A blestemat în sine femeia pe toți italienii, pentru că nu putea să-și amintească niciun nume italian. De la Marele. Marel. Leonardo da Vinci. Am auzit și eu că Bonaparte desena bine, l-a susținut tatălui Dima. Iată-i pe francezii. Cred că toți sunt italieni. Numai cei care au început să mănânce broaște au fost alungați și s-au mutat pe alt teritoriu, iar ulterior au devenit francezii. Andriușa, nimeni nu se compară cu tine în istorie, l-a lăudat soția pe soț. Ce discuție plăcută avem, a aplaudat Alia Vasilievna. Iar Dima nu-și lua ochii de la italianca cu părul negru. Irina îi dădea din când în când replici. Acesta este un triumf. A aruncat Galina Semionovna eșarfa ei în tavan. Irina! Sunt în buzunarul nostru. Se bucura ea când s-au întors acasă. Da, ai văzut cum m-a privit? Mă dezbrăca cu ochii. Nu înțeleg deloc cum rochia bunicii nu i-a provocat un reflex de vomă. Încă miroase a tămâie. E bine, ca să nu-ți vină demonii în cap, a răspuns mama. Acum ești, să spunem, logodită, așa că nu-ți voi mai permite să porți această haină. Dar, mama, a suspinat Irina, vrei să mă fac de rușine în această ținută urâtă? Nici o noapte în pat până la nuntă, m-ai auzit? Te omor dacă te săruți cu el înainte de înregistrare, a declarat Galina Semenovna cu amenințare. Și ce să fac cu el? A izbucnit Irina. Am aproape 20 de ani, nu mă voi ține de mână cu el. Te vei ține, a ordonat mama, îți spun încă o dată. Niciun contact până la nuntă, altfel te voi sufoca cu mâinile mele. Așa că Irina a devenit oficial logodnică. Se întâlneau de 2 ori pe săptămână cu Dima, el o ducea la cafea și la film, iar în celelalte seri fata își petrecea timpul cu tractoristul ei. Irina,
Vreau foarte mult ca tatăl tău să fie prezent la nunta noastră, a cerut odată logodnicul ei. Pe Valentina. A palidit ea. Nu, asta e imposibil. Are pașaportul expirat. Nu va putea veni în Rusia în următorii 2, nu, 3 ani. Ei bine, cu siguranță are relații, insista Dima, deci după înregistrare vom zbura imediat la el. În Italia. S-a înnecat ea cu cola. Dima, nu e atât de simplu. Tata este o persoană foarte ocupată, mai ales că nu mă recunosc în Italia. E foarte periculos pentru reputația lui. Și așa mă ascund mereu acolo. Nu voiam să-ți spun, dar ultima dată aproape că m-au răpit. Tata m-a salvat. Sper că nu va uita de ziua nunții noastre. S-a bâlbâit tânărul. Ar fi vrut foarte mult să primească un cadou de la el. Ah, desigur. Tata va trimite. Nu se zgârcește cu banii pentru mine. A făcut Irina un gest cu mâna și imediat s-a răzgândit. Dima! Dar eu dau totul la fondul de caritate. Iubesc foarte mult cățelușii. Lacrimi i-au apărut în ochi. Da, s-a bâlbâit el. Dar cum? Cum? Voia să exprime, dar s-a răzgândit. Ei bine, asta e o faptă nobilă. Voiam să te rog. Băiatul s-a făcut roșu. Nu ai putea să-mi dai lecții de italiană. Mi-ar plăcea să vorbesc liber cu socrul meu, chiar și la telefon. În acel moment, Irina își blestema mama. Părea că acum va pierde totul, pentru că... Ei bine, știi, Dima, eu cred că fiecare ar trebui să se ocupe de treaba lui, a spus Irina serios. Eu știu să cos. Îmi place să fac asta. Vreau să urmez pașii tatălui, dar nu sunt profesor. Mai bine îți găsești un profesor care îi place această activitate. Dar da, ai dreptate. A fost de acord el. Irina, îmi place onestitatea ta și, în general, sunt foarte fericit că ne vom căsători în curând. Vom forma o familie foarte bună. Irina a suspinat ușurată. Era deja obosită să mintă atât de mult. Dar fata nu se gândea atunci că, după nuntă, ce se va întâmpla? Până la urmă, ea și mama ei nu vor putea minți la nesfârșit. Așa au trecut 2 luni. Irina nu a reușit să-l lase pe Anatolie. Mama nu știa nimic despre asta. Dar într-o zi, ea a observat din întâmplare cum Irina se schimbă. Stai așa! S-a uitat cu groază la burtica ei. Irina, ce? Ai dormit cu Dima? Nu, a răspuns ea imediat. El nu este deloc pe gustul meu, e ca un robot. Fiica a murmurat nemulțumită. Nu vreau să mă căsătoresc cu el. Taci! Ce știi tu despre bărbați? A spus mama rece. Așa, a pipăit-o pe burtă. Ai luat câteva kilograme. Lasă-mă în pace, a respins-o fiica. De ce te bagi în treburile mele? Mă duc la plimbare. Irina a fost întotdeauna atât de neglijentă cu sănătatea ei, încât nu a acordat nicio atenție observațiilor mamei, iar după 3 luni, într-o dimineață de vreme, a început. Mizerie! A blestemat Galina Semenovna. De la cine ai rămas însărcinată? Răspunde! A încercat să pătrundă în baie. După aproximativ 15 minute, Irina a ieșit în sfârșit. Era palidă, o durea stomacul. Rapid la doctor. S-a pregătit mama. Dar eu îți voi face. Nu te lăsa, Doamne ferește, dacă ești însărcinată, a amenințat ea pe fiica ei. Ești în a 4-a lună, i-a spus Irinei doctorul ecografist. Felicitări! Cu ce? Plângea ea. Fă-mi urgent un avort, a cerut pacienta. Ei bine, asta e imposibil, a dat din cap doctorul. Nimeni nu va face așa ceva, e ilegal. Ești deja prea avansată. Nu-mi pasă. Scapă-mă de acest monstru, striga fata, arătându-și burtica. Trebuie să mă căsătoresc. Ei bine, atunci căsătorește-te, a ridicat din numeri doctorul. Asta e bine. Spune-i logodnicului tău că ești însărcinată. Dar eu nu am rămas însărcinată de el, suspina Irina. Nu am nevoie de acest copil și nu-l vreau. Ei bine, nu ai decât o singură opțiune, să-l naști și să-l dai spre adopție. A suspinat bărbatul și i-a dat documentele. Galina Semenovna nici măcar nu știa cum de nu și-a omorât fiica în acel moment. Toate eforturile ei au fost distruse într-o clipă. Mai ales după ce Irina a recunoscut că s-a întâlnit cu Anatolie. Să moară! Striga mama. Cum pot să-l urăsc atât de mult? Ne-a stricat totul. Cum ai putut? Proastă! În fața ta se deschidea un viitor atât de frumos. Iar tu? Irina era și ea foarte speriată.
Tocmai împlinise 20 de ani și nu se gândea deloc să devină mamă. Aproape o săptămână Galina Semenovna s-a frământat. Trebuia urgent să iasă din această situație groaznică. Nu voia să renunțe la planul ei. Totul mergea bine. Într-o lună urma să aibă loc nunta lui Irina cu Dima. Ce le voi spune? Îi exploda mintea. Cum să întorc totul? Și după 2 nopți nedormite, Galina Semenovna a zâmbit și a suspinat ușurată. Zin, salut! A sunat-o pe o rudă îndepărtată. Am nevoie de ajutorul tău. Îți amintești, mama mea te-a ajutat. Acum a venit vremea să întorci favoarea. La celălalt capăt nu s-au bucurat prea mult de această întorsătură a evenimentelor. Cu mult timp în urmă, mama Galinei a ajutat-o pe Zina, când aceasta a rămas singură cu un copil în brațe, așa că acum fiica ei era convinsă că îi datorează. Cu acest lucru s-a terminat. Își freca mâinile mama Irinei, a rămas doar cel mai important. Galina Semenovna s-a antrenat puțin. Trebuia să joace atât de convingător încât nimeni să nu aibă îndoieri cu privire la minciuna ei. Alia! A sunat un număr. Am avut o nenorocire. Plângea Galina Semenovna. Valentino! Dragul meu Valentino! A murit! Cum? A șoptit viitoarea soacră cu groază. Galina! Doamne, ce nenorocire! Alia, probabil că voi muri. Nu voi suporta o astfel de durere. Nu se liniștea săraca femeie. Săraca Irina! Cum va trăi acum fără tată? A învălmășit Alia Vasilievna. S-a închis în camera ei, nu vrea să vadă pe nimeni, spunea îngrijorată Galina Semenovna. Nu știu ce se va întâmpla acum. Alia! Vrea să meargă la înmormântare. Nu este ea însăși. Ei bine, desigur, să meargă. Până la urmă, el este tatăl ei, mai ales că este atât de celebru, a susținut soacra. Dar știi că pentru ea este periculos, mai ales că la italieni doliu durează 6 luni, nu se va putea întoarce mai devreme. Va trebui să amânăm nunta. În cele din urmă, Galina Semenovna a spus cel mai important lucru. Gali, ei bine, dacă este așa, suntem de acord, o vom aștepta. Fata are o astfel de durere. Să rămână acolo până când va putea veni, a fost de acord Alia Vasilievna. Uf! Se pare că am scăpat. S-a bucurat mama Irinei după ce a închis telefonul. Alia Vasilievna, cu o față plină de durere, s-a apropiat de soțul ei, care se uita la televizor. Andrei, o nenorocire! A început să plângă soția, Galina a sunat. În general, Valentino a murit, să-i fie țărâna ușoară. Bărbatul a mutat privirea de la ea la ecran, apoi înapoi, în ochii lui era uimire. A murit? A șoptit el. Dar uite-l, sărbătorește 70 de ani. A arătat cu degetul spre ecran. Alia Vasilievna a palidit. Poate că Irinei i-au spus asta special, ca să... A prins telefonul și a sunat-o pe Galina Semenovna. Dar la televizor arată? A întrebat ea șocată. Ce naiba? Șoptea ea, nenorocitul italian. De unde ai apărut, Alia? Ne-au avertizat că despre moartea lui nu trebuie să spunem nimănui. Este o mare doliu pentru toată Italia. Vor păstra totul secret câteva luni. Poate până la 6 luni. Așa că nu te îngrijora. De 3 ani încoace, ei difuzează aniversarea lui de 70 de ani. Numai, te rog, nu spune nimănui. Bine, a răspuns soacra ca un spion. Poți conta pe mine, căci nu se știe niciodată. În secret, atât Dima, cât și părinții lui sperau că Irinei îi va reveni ceva de la bogatul ei tată. Chiar dacă nu la nuntă, atunci după moartea lui, așa că toți erau îngrijorați ca moștenirea să nu-i scape. Galina Semenovna strângea rapid bagajele, în timp ce fiica ei, toată palidă, zăcea în pat. Zina se va ocupa de tine, îi spunea ea. Nu ieși prea des afară. Îți voi da puțini bani și voi veni de câteva ori la tine. Ai grijă să nu te lași. Spune-i acestui idiot că ești în roaming, ca să nu te sune prea des. Ce altceva? Când vei naște, sună-mă imediat. Voi veni și te voi ajuta să scrii cererea. M-ai înțeles? Da, a spus Irina cu greu. Deja a doua zi o durea stomacul. Dima tot încerca să vină în vizită, dar ea reușea cumva să scape de el. Acum voi chema un taxi și vom merge la Zina, pufnea mama. Nu vor fi despărțiri, nu era cazul ca ei să te vadă în această stare, deși, pe de altă parte, plângi după tată. Dar el a murit. A sărit Irina. A murit Ghenadie. Tatăl meu? Nu-și putea lua ochii de la mama. Ce legătură are Ghenadie? Valentino. Ieri dimineață nu s-a mai trezit.
S-a făcut cruce. Să-i fie țărâna ușoară. Dar ce se va întâmpla cu planul nostru? S-a pierdut fiica. Acum nunta cu Dima se anulează? Mama! Nu, idiotă! Acum vei zbura în Italia pentru 6 luni. Au o astfel de tradiție. Pentru toate persoanele cunoscute, doliu durează atât de mult. Ca să-i fie bine în ceruri pentru faptele lor bune. Deși astăzi, se pare, împlinește 70 de ani. Așa că a murit sau nu, s-a enervat Irina. Mama ei o încurca complet. Nu știu. Se enerva. Ce contează? Principalul este să naști și să lași copilul. De ce ai nevoie de acest italian? Dar el este tatăl meu, a răspuns Irina cu ironie, și oricum nu vreau să merg la mătușa Zina. Și acum îți voi arăta, a răspuns mama. Trebuia să se gândească mai devreme. De câte ori ți-am spus să-l lași pe acest tractorist? Ha! Nu, dar tu ești cea mai deșteaptă. Așa că acum vei sta cu Zina, ea este o femeie urâtă, așa că îți va fi de folos. Poți considera că te-am trimis la ea pentru reeducare. Te rog, lasă-mă aici. A implorat fiica. Mamă, nu vreau să merg acolo. Niciodată. Galina Semenovna a prins fiica și a tras-o afară. A sosit taxiul. Nu trebuiau să se facă prea vizibile. După 3 ore erau deja la destinație. Zina a ieșit complet fără dispoziție. Nu s-a aplecat deloc în salut. Irina s-a uitat la ea cu suspiciune. Sper că aveți pizza, a declarat fata cu arogantă, căci nu pot fără mâncare italiană. S-a uitat cu ironie la mama. Aha, vei avea și italiană, și franceză, a spus gazda cu răutate. Am multe cartofi mici în pivniță, iar asta e delicatese pentru ei. Și a râs cu voce tare. Voi veni să te vizitez, a promis mama. A lăsat câteva lacrimi și, cu un sentiment de ușurare, s-a așezat în taxi. Slavă Domnului, m-am scăpat de tine, a șoptit fericit Galina Semenovna, când taxiul a plecat. Ei bine, intră, a murmurat Zina Mihailovna nemulțumită. Îți voi arăta camera ta. Irina a fost foarte surprinsă că lucrurile ei nu au fost luate. A luat o valiză și a dus-o în casă. Ce? Aici voi locui. A rămas uimită oaspetele în fața unei camere vechi și dărăpânate. Mai este o opțiune, pivnița. A râs cu voce tare Ruda. Alege. Nu ai dreptul. Știi cine este tatăl meu? Este italian? A bătut Irina cu mândrie în piept. Ce? A întins femeia. Tatăl tău a fost un vagabond pentru mama ta. Se spune că l-a născut de la un țigan. Ghenadie este italian. A început isteria la Zina. De unde ai luat asemenea prostii? Eu personal îl cunosc. Mama ta a venit la noi și a dormit cu el, iar apoi l-a forțat să se căsătorească cu ea. Minți! A ridicat nasul Irina și a intrat în noua ei reședință. Tatăl meu este de sânge regal. Dar dacă el este doar fiul nelegitim al unui baron țigan, Ruda a izbucnit în râs din nou. Cu cât mai repede te vei întoarce cu picioarele pe pământ, cu atât îți va fi mai bine. Câte a suferit săraca Irina așteptând nașterea. De 12 ori a plecat de la Zina, a organizat greve ale foamei, dar mama a rămas neclintită și nu a luat-o acasă, așa că Irinei a trebuit să rămână la Ruda ei. Din când în când, Dima o suna și ea plângea. De fapt, băiatul credea că plânge după tată. Irina, nu te supăra, îi spunea el cu o voce bâlândă. Te iubesc. Împreună vom depăși moartea lui Valentino. Cum e vremea în Italia? Urâtă. S-a uitat pe fereastră. Afară ningea. Viscolul bătea și frigul era crunt. Da. Credeam că în sudul Italiei e cald. Acolo ar trebui să fie apă caldă. Trebuie să fie vreo 15 grade. Anul acesta e o anomalie, a murmurat logodnica. Toată Italia e acoperită de zăpadă, chiar și la ecuator. La ecuator? A tușit Dima, dar e departe de el. În vocea lui s-a auzit uimire. Îmi pierd mințile aici, iar tu îmi pui întrebări stupide. S-a enervat Irina, pentru că a intrat din nou în impas. Ei bine, îmi pare rău, într-adevăr, sunt atât de lipsit de maniere. S-a pierdut logodnicul Irinei, iar acolo nu se aude nimic. Ei bine, în legătură cu... În legătură cu ce? A blestemat ea în sinea ei pe Dima, dar nu mai vorbi în ghicitori. Ei bine, în legătură cu moștenirea, s-a hotărât el. Cu siguranță tatăl a lăsat ceva pentru tine. În vocea lui a răsunat speranța. A lăsat, a suspinat ea. Era extrem de sătulă de toată această poveste. Numai că moștenirea mea o voi putea primi abia la 25 de ani.
Italienii au legi stupide. Ei bine, da, s-a liniștit Dima, a auzit cel mai important lucru și sufletul lui s-a luminat. Băiatul era gata să aștepte. Imaginația lui picta cel puțin câteva milioane de euro. În cele din urmă, a venit vremea nașterii. Evident, Galina Semenovna a venit. A trăit toate aceste luni ca în rai. Nici o problemă cu fiica, nici cheltuieri suplimentare. Femeii i-a plăcut foarte mult acest stil de viață. Spre surprinderea Irinei, nașterea a decurs ușor. A dorit atât de mult să scape de copil, încât fetița a ieșit practic în câteva minute. Și ce nume veți da? A întrebat-o doctorul, sau o vor face în orfelinat? Ei bine, să fie Ecaterina Anatolievna, a declarat Irina cu mândrie și a privit cu aroganță la mama ei. Nu! A protestat imediat aceasta, Ecaterina Valentinovna. Chiar nu mai discuta. Am spus că așa va fi, așa că... Au trecut 18 ani. Ecaterina, ți-a venit o scrisoare. Un băiat de aproximativ 12 ani a intrat în cameră. Principalul lucru este că a cerut să o găsească. Inima fetei a început să bată. Chiar și-a fost frică să viseze că el i-a răspuns. Ecaterina a eitat o vreme. A scos albumul ei și a studiat mult schițele. Trebuie să accept tot ce îmi oferă viața. A ascuns comorile ei și s-a îndreptat spre directoare. Bună, Ecaterina, s-a uitat la ea femeia deasupra ochelarilor. În curând va fi ultimul examen, iar apoi și absolvirea. Da, a lăsat ea capul în jos. Tamara Lvovna, Sasha a spus că mi-a venit o scrisoare. O pot lua? Ah, da, aproape am uitat. Directoarea a scos un dosar. Iată, i-a întins ea fetei un plic. Este semnat într-o limbă străină. Ecaterina a fost pe punctul de a-și pierde cunoștința de emoție. Mâinile ei tremurau. De îndată ce a citit primul cuvânt, lacrimile au început să-i curgă din ochi. Este el, Tamara Lvovna, mi-a scris. Nu se putea liniști. Doamne, mi-a răspuns. Timofeeva, toată speranța este în tine. Hai, nu mă dezamăgi. Cu talentul tău, toți ar trebui să prosperăm. M-ai înțeles? A întrebat directoarea cu severitate. Da, Tamara Lvovna, voi încerca, a promis eleva și a ieșit din birou. Fata s-a închis în camera ei, ceilalți se jucau în curte. Ecaterina a strâns scrisoarea la piept, nici măcar nu îndrăznea să o deschidă. În cele din urmă, a respirat adânc și a deschis plicul. Scrisoarea era tipărită, dar la sfârșit era ceva scris de mână. Dragă Ecaterina, a citit ea cu voce tare, îți sunt foarte recunoscător că ai decis să-mi scrii. Lucrările tale sunt extraordinare, iar tu ai doar 17 ani, ai un mare talent. Fetița mea, crede un om care este în modă de mulți ani, știu că nu este atât de simplu în soarta ta, dar pentru artă sunt gata să risc. Îți voi oferi din fondul meu un premiu care te va ajuta să-ți găsești calea. Talentul tău este necesar acestei lumii. Ecaterina plângea. De mult timp învățase bine italiana. De îndată ce, la 10 ani, fata a început să deseneze și să creeze ținute, s-a interesat de limba italiană. Voi face tot ce pot pentru ca tu să te dezvolți, a citit ea, scris de mână. Cu dragoste, Valentino. Nu se putea liniști. Așteptase jumătate de an un răspuns. Naivitatea Ecaterinei nu avea limite, dar a riscat. A trimis lucrările ei idolului său, iar el le-a apreciat la justa valoare. Mulțumesc, săruta fata scrisoarea ei. Valentino, nu veți regreta niciodată asta. Numai un copil care nu a avut niciodată o familie ar putea visa așa și să nu se teamă de asta. Și Ecaterina visa. Nu doar că îl iubea pe designer, ci încerca să se contopească cu el din toată inima. De fiecare dată când crea o nouă imagine cu acolorate, el era cu ea. Valentino parcă o îndruma. Ecaterina atunci nici nu-și imagina ce o așteaptă. Era fericită că idolul ei i-a răspuns, că o inspirezi. Din acea zi, Ecaterina a decis să se dedice în întregime artei de a crea îmbrăcăminte. Nu era doar a ei, era sufletul ei, și nu avea nicio îndoială că va reuși. De îndată ce a terminat absolvirea, Ecaterina a început imediat să-și adune lucrurile. Deocamdată i s-a oferit o cameră în cămin. Fetei nu-i păsa de asta, dar înainte de plecarea ei s-a întâmplat încă ceva. Ecaterina, vino încoace, a cerut-o Tamara Lvovna. Aici este o scrisoare pentru tine. Foarte groasă. Fata a citit repede pe hârtie. Nu înțelegea complet unele subtilități, dar esența era clară pentru ea. Valentino i-a oferit o bursă, i-a dat o alegere,
Ecaterina putea veni în Italia cu întreținerea lui completă sau putea rămâne acasă și să primească bani pentru studii în Rusia. Simt că trebuie să rămân aici, a decis fata. A scris o scrisoare la adresa de e-mail indicată. Și după 3 zile a fost rugată să comunice detaliile bancare, unde domnul Valentino va transfera banii, echivalenți cu suma pe care ar fi cheltuit-o pentru studii și trai în Italia timp de 7 ani. Toți din orfelinat erau în extaz de succesul fulminant al Ecaterinei. Era deja o vedetă. Fata câștigase de multe ori premii la concursuri, iar acum îi se deschiseseră orizonturi complet diferite. Nu vă voi dezamăgi, a șoptit Ecaterina. Vă mulțumesc pentru tot, a răspuns ea la scrisoare. Dar fata nu putea să-și imagineze ce sumă era în discuție și astfel s-a îndreptat spre bancă. 25 de milioane. A fost pe punctul de a leșina când i-au comunicat despre transfer. Doamne! Asta nu se poate! Ecaterina stătea în camera ei din cămin și nu putea să înțeleagă ce să facă acum. În primul rând, trebuie să mă liniștesc, s-a ordonat ea. Apoi am nevoie de un plan. Vreau să obțin o educație și, în același timp, să cos și să desenez. Am nevoie de mult spațiu. Atunci voi construi o casă cu 2 etaje. Exact. Nu avea mult timp pentru reflecție. Ecaterina a cumpărat un teren în suburbie, s-a înscris la facultate și a început construcția. La început a studiat la zi, dar după un an a realizat că pur și simplu nu poate face față la tot. Casa a fost finalizată într-un timp scurt, iar fetei îi trebuia urgent un spațiu de lucru. Ecaterina nu își îndrepta spatele. Tot timpul cosea, desena, studia materialul și, desigur, lucra cu literatura italiană. De acolo își lua inspirația. Valentino o motiva așa cum nimeni altcineva pe lume. Modelele lui o nebuneau, voia să meargă în aceeași direcție, dar să le dea un caracter individual. Idiotă! Striga Irina cu voce tare. Ai avut o astfel de șansă să te căsătorești cu marele Kutuzov. A prins-o pe mama de braț și a pășit în parc. Doamne, cu ce urăciuni trebuie să am de-a face? Se plângea Irina pe tot parcursul drumului. Dar chiar și istoria țării noastre nu știe ce inteligență are el. Creier ca al unei furnici. Și nu spune, a susținut Galina Semenovna, când vor începe, în sfârșit, să ne întâlnim cu bărbați normali. Femeile s-au așezat pe o bancă, mama a scos carnetul ei, a deschis o listă lungă. Acolo erau toate personalitățile istorice semnificative ale țării. După povestea cu tatăl italian Valentino, a decis să nu mai riște așa. Kutuzov, a suspinat ea și l-a tăiat de pe listă. Cine e următorul? În carnet erau toți cei care ar putea deveni străbunicii Irinei. Pe listă era și Lenin. Galina Semenovna nu se simțea deranjată de faptul că el nu a avut copii cu Krupskea. Dar conform legendei, Irina era strănepoata lui. Așadar, acesta era marea noastră carte de vizită. S-a zâmbit mulțumită. Vladimir Ilici Ulianov. Cu siguranță cineva va mușca. Mamă, poate că ne întoarcem la străini? A întrebat cu prudență fiica ei. Hei, nu! A fluturat ea din mâini. Mi-a ajuns acest nenorocit italian. Își amintea Galina Semionovna de eșecul ei. Dar de ce nu-i plăcea femeii să-și amintească de pasiunea ei pentru Valentin? După naștere, totul nu mergea doar bine, ci minunat. Irina și mama ei s-au întors acasă. Doamne! Fetița noastră iubită! Părinții logodnicului au îmbrățișat fata. Cum te-am așteptat? Irina era foarte slăbită. Nu suferea din cauza faptului că își lăsase fetița. Încă nu reușise să-și revină după zilele rele cu ruda. Această zină o chinuia complet. O hrănea prost, nu făcea curățenie în cameră și, în general, nici măcar vasele nu le spăla. Pe scurt, Irina era epuizată de ea. Și iată-le, raiul așteptat. Toți alergau în jurul fetei pe labele din spate. Imediat au început pregătirile pentru nuntă. Galina Semionovna își ținea cu greu entuziasmul. Se îmbăta cu triumful ei. Pentru ca Irina, la 25 de ani, să primească moștenirea tatălui, părinții lui Dima au plătit în întregime o nuntă grandioasă, le-au dăruit tinerilor un apartament cu o cameră, complet mobilat. Nunta a fost, de asemenea, splendidă. Toți invitații nu se sfiau să-și arate onoarea și respectul față de mireasă și mire. Căci acum Dima s-a înrudit cu însuși designerul italian. Și iată-le, succesul! Galina Semionovna zăcea pe patul ei, cu picioarele ridicate. Ea și-a aranjat fiica. Nimeni nu s-a gândit la așa ceva, iar ea era un geniu. Asta înseamnă să-ți miști neuronii. Ei bine, pentru mine. Și-a ridicat paharul. Ura pentru Galina, ura pentru fiica unei nenorocite.
A râs ea. Comparația cu însuși Pușkin era pe deplin justificată. Ce fericită era! Acum nu mai trebuia să o crească pe Irina, să cheltuie bani pe ea și, în general, să o suporte în casa ei. Și primele 3 luni au decurs mai bine ca niciodată, dar apoi, cum se spune, a avut loc o ruptură. Noua colecție a cunoscutului designer italian Valentino a citit cu buzele palide titlul din revista de modă Alea Vasilievna. Cum a fost? Ce s-a întâmplat? A înviat? Cu 2 luni în urmă a avut loc prezentarea uneia dintre cele mai uimitoare colecții Maestro. Valentino era irezistibil. Deși avea deja 70 de ani, el era la fel de tânăr. Voi continua să vă bucur mult timp, a anunțat el după prezentarea modelelor sale. Alea Vasilievna i s-a făcut rău. Totul a început să se învârtă în fața ochilor ei. L-a chemat pe soț. Escroci! Țipa ea. Ne-au înșelat. Ne-au dus de nas, ca pe niște proști. Doamne, trebuie să-i spun urgent lui Dima despre asta. A doua zi, Irina s-a întors acasă cu toate lucrurile ei. Galina Semionovna nu a reușit să-i convingă pe logodnici. Totul era terminat. Mi-ai distrus viața, îi striga fiica. Mai bine m-aș fi măritat cu Anatolie. El m-a iubit întotdeauna. Dar Anatolie, deși era un băiat simplu, nu și-a iertat fosta. Ea l-a trădat. Așa că Irina a rămas singură. Dar după câteva săptămâni, Irina a propus mamei să continue jocul. Toți acești ani nu i-a părăsit speranța. Irina a avut multe relații între întâlniri. Din păcate, niciuna dintre ele nu a dus la căsătorie. Trebuie să facem ceva, a spus nemulțumită mama. M-am săturat de această sărăcie. De ce nu te-ai întâlnit pe internet cu un om decent? Mamă, dar știi câte ori am încercat? A răspuns fiica printre lacrimi. Nimeni nu vrea să mă întrețină. Nimeni nu mă vrea. Bietă Irina, toți din jur sunt atât de cruzii. Și-a acoperit fața cu mâinile și a început să plângă. Nu plânge, a ordonat mama. Mai avem șanse. S-a uitat pe listă. Au mai rămas 3 puncte. Vom continua. Strănepoata lui Lermontov, a lui Tchaikovsky și, bineînțeles, a lui Lenin. Sunt sigură că ultimul ne va aduce noroc. Dar, în ciuda numelui sonor, Ulianov nu le-a ajutat. Cele 2 aventuri s-au gândit serios. Au dus o existență jalnică de atâția ani. Galina Semionovna spera că bătrânețea ei va fi lipsită de grisi. Totul, m-am săturat. A venit în disperare Irina. Mamă, nu mai pot. Găsește-mi un logodnic normal. Galina Semionovna s-a gândit o clipă. Creierul ei a strălucit. Și-a amintit de ceva la care nu s-a gândit aproape 20 de ani. Irina! A exclamat ea. Știu ce trebuie să facem. Ochii ei s-au aprins. Fiica ta. Dar ce legătură are ea? În plus, eu nu știu nimic despre ea. A murmurat Irina, încrucișându-și brațele pe piept. Proastă! Ar fi putut fi adoptată de părinți bogați, iar asta înseamnă. A râs cu bucurie. Asta înseamnă că și nouă ne va cădea ceva, a susținut fiica ei. Mamă, ești un geniu! Și cum de nu m-am gândit eu la asta? Aventurițele au aflat rapid cum a decurs soarta Ecaterinei. Și s-au dus la orfelinat. A devenit designer? A întrebat Irina pe directoare. Ce surpriză! S-a liniștit puțin ca să nu atragă prea multă atenție. Ne-ați putea spune unde locuiește acum? Galina Semionovna a zâmbit strălucitor. Fiica mea nu ar fi părăsit niciodată copilul ei dacă nu ar fi fost grav bolnavă. Vă imaginați, am petrecut 15 ani în Spania, Irina a reușit să-și revină și iată că am decis să luăm fetița la noi, imediat ce ne-am întors acasă. Tamara Lvovna nu a vrut să dezvăluie unde locuiește Ecaterina, dar a avut milă de mamă, mai bine zis, i-a crezut. Taxiul s-a oprit lângă o casă cu 2 etaje, se vedea că arăta elegant și la modă. Ce surpriză! A deschis gura de uimire Irina. Mamă, uită-te cum trăiește! Doamne, ce bogată e! Galina Semionovna a apăsat cu încredere pe sonerie. După câteva minute, din poartă a ieșit o tânără. Semăna cu o adolescentă, toată îmbrăcămintea ei era plină de ață. Ecaterina Valentinovna a întrebat cu mândrie, iar noi venim pentru o chestiune personală. Ei bine, intrați. S-a pierdut gazda. Îmi pare rău, sunt ocupată acum, nu pot vorbi mult cu voi. Cătălina, nepoțica. S-a năpustit asupra fetei Galina Semionovna, imediat ce aceasta a închis ușa. Doamne, cât de mult am așteptat acest moment. Credeam că nu voi trăi să-l văd. Te rog, iartă-ne.
Nu am vrut să te abandonăm. Mama ta a avut ultima etapă de cancer, a reușit cu greu să supraviețuiască. Femeia nu se simțea jenată de faptul că, cu un astfel de diagnostic, Irina nu ar fi putut naște. A înghițit fata și a început să plângă. Mi-au spus că nu mai vrut. Ce prostii, a întrerupt-o bunica. Te-am iubit întotdeauna. Tocmai ne-am întors din Spania. Mama ta a fost acolo aproape 15 ani în tratament. Galina Semionovna a realizat imediat ce slăbiciune avea nepoata ei, așa că nu se gândea să se retragă. Gura ei nu se mai închidea. Iartă-mă, a intervenit și Irina. Din ochii ei curgeau lacrimi mari. Cum am vrut să te îmbrățișez, fetița mea iubită. Ecaterina plângea, a servit ceai rudelor sale, nu putea să-și revină, iar bunica ei deja începea să facă planuri. Ecaterina, cred că și tu gândești la fel ca noi. Nu ne-am văzut de atâția ani, trebuie să recuperăm timpul pierdut, a spus Galina Semionovna cu seriozitate. Ne-ar fi mai bine să locuim la tine pentru o vreme. De asemenea, am fost epuizate în acest timp. Și câți bani au fost cheltuiți? Nici nu-ți poți imagina. Am vândut totul. Bine că ne-a ajutat și un fond caritabil, altfel mama ta ar fi murit de mult, iar eu nu aș fi supraviețuit niciodată morții ei. După 2 zile, escrocele cu bagaje mari s-au mutat în casa orfanei. Ea le-a oferit camere foarte frumoase. Asta e viața. Se bucura Irina. Mamă, asta e un adevărat rai. Uite câți bani are. De unde i-a luat? De la Valentino. Irina a palidit și a lăsat pe farfurie o bomboană neconsumată. Fiica ei cu revelația ei a dus-o aproape la capăt. El este un cunoscut designer italian. Îl ador. Este profesorul meu și idealul meu, spunea Ecaterina cu bucurie. Clar, a răspuns mama, amintindu-și de fostul ei soț, dar măcar cuiva le-a adus noroc. Ecaterina, știi, mama ta este încă slabă, iar eu nu mai am putere. Cred că ar trebui să angajezi o servitoare, a spus Galina Semionovna într-un mod subtil. Viața ne-a bătut atât de tare, încât, Doamne ferește, nimeni nu ar trebui să treacă prin așa ceva. Bine, s-a pierdut puțin fata, dar ne-am putea descurca și singure. Dar dacă vrem, a susținut mama. Ecaterina, înțelege, abia am revenit în simțiri. Nu am timp pentru treburile casnice. A trecut o lună și Ecaterina a început să suspecteze că ceva nu este în regulă. Mama ei venea tot timpul de la magazine cu haine și încălțăminte în sacoșe mari. Vreau să-mi faci așa ceva și mie, îi spunea ea fiicei într-un ton imperativ, arătându-i desenul ei. În așa ceva cu siguranță voi fi irezistibilă. Bine, a răspuns fata fără entuziasm, dar mi se pare că pentru figura ta așa ceva nu se potrivește. Ce știi tu? Intervenea Galina Semionovna. Nici măcar nu o deranja că aceasta era și munca, și profesia nepoatei ei. Trebuie să-i găsim un logodnic demn, a sugerat Irina mamei, altfel își va găsi vreun parazit care va cheltui toți banii noștri. A trecut puțin timp și Ecaterina a realizat că a făcut o greșeală. Nici mama, nici bunica nu-i acordau nicio atenție. Ecaterina, a venit la ea Irina într-o seară, mi s-au terminat banii pe card. Te rog, transferă-mi pe card 700.000. Cred că îmi vor ajunge pentru câteva săptămâni. Nu pot, a început să se opună fiica. Mamă, în acest timp ai cheltuit 3 milioane. Și ce? A deschis ochii mari. Ce? Mă acuzi. Știi cât de mult m-a rănit asta. Atâția ani am suferit că te-am pierdut. Totul, eu și mama plecăm, a început să o șantajeze. Ecaterina a vrut să o oprească, dar dintr-un motiv oarecare a tăcut. Irina a adunat o mulțime de pungi și a început să le scoată afară. Mamă, trebuie să-i arătăm cine este șeful în casă. I-a șoptit ea lui Galina Semionovna. Dar a venit un taxi și Ecaterina nu a ieșit. Femeile stăteau în confuzie. Irina era extrem de furioasă. A băgat totul în mașină. Ea ne va suna singură, a declarat fiica cu mândrie. Ne va implora să ne întoarcem, vei vedea. Dar a trecut o săptămână și Ecaterina nu le-a sunat deloc. Galina Semionovna era în panică. Proastă! De ce am plecat de acolo? O lovea pe fiică cu prosopul. Toate din cauza ta. Ce idiot am fost! Așa am rămas. O înjura mama. Galina Semionovna a chemat un taxi și s-a pregătit pentru o împăcare, dar Ecaterina nici măcar nu i-a deschis ușa. Femeia apăsa și apăsa pe sonerie. Ce vreți? A spus rece nepoata când a ieșit. Am vorbit și cu doctorul, și cu directoarea. Am verificat toate informațiile despre voi.
Sunteți escroci. Nu ați fost niciodată în străinătate. Ați trăit toată viața în vechea voastră casă. Nu vă voi ierta niciodată. Nu am mamă, nu am bunică și niciodată nu am avut. Și a închis poarta în fața oaspetelui. Ce nenorocire! Toată în negru de supărare. Galina Semionovna. Proastă! Vei regreta asta. Dar timpul a trecut și Ecaterina nu și-a mai amintit niciodată de rudele ei. S-a căsătorit cu succes, apoi a născut 2 copii, a muncit mult și a reușit în lumea modei. Profesorul și idolul ei, Valentino, a făcut pentru ea mult mai mult decât Irina și mama ei.